Probele scrise ale examenului de bacalaureat din această toamnă aduc în premieră corectarea digitalizată a tuturor lucrărilor. În fiecare sală de clasă în care se susțin probele scrise ale examenului de bacalaureat vor exista scanner și calculator conectate la internet. Odată ce elevul finalizează lucrarea, profesorul supraveghetor o scanează pagină cu pagină și o încarcă pe o platformă. Ulterior, platforma distribuie lucrarea către doi profesori din orice colț al țării, mai puțin din județul de proveniență al elevului. Profesorii corectori nu vor avea nevoie de calculator sau laptop personal și asta pentru că evaluarea digitalizată se va face în centrele de examen. Eliminăm riscurile aferente transportului lucrărilor cu autoturismele imediat după probe dintr-un județ într-altul. În al doilea rând, eliminăm foarte multă birocrație. Nu punem roboți să corecteze lucrările elevilor, le vor corecta tot profesorii evaluatori. Pentru profesorul care scanează lucrările este o sarcină în plus, dar pentru aceasta competențele digitale care se cer sunt unele minime. Eu nu văd dezavantaje. Dezavantaje ar fi în sensul în care vom avea probleme cu unele echipamente și nu se vor putea transmite într-un timp corect. Deci vor fi 15-17 copii care vor avea lucrări de 10, 12, 13 pagini și volumul de scanare este foarte mare. Aici este o temere în sensul în care vor sta elevii la coadă și nu vor avea timp să iasă din sală și îi vor incomoda pe ceilalți care nu și-au terminat lucrarea. Suntem bucuroși că vorbim de evaluare digitală, tocmai pentru că această evaluare digitală poate să creeze premizele ca elevii să își vadă lucrările înainte să depună contestațiile, spre exemplu. Peste 11.000 de scanere au fost cumpărate de Ministerul Educației. Fiecare scanner a costat 200 de euro. Singurul lucru care se schimbă pentru ele este faptul că nu mai secretizează prima pagină, cea cu colțul îndoit, cu numele și datele de identificare. Asta o face automat platforma. În ceea ce privește securitatea platformei, vă gândiți dacă poate fi atacată. Orice platformă din lume poate fi atacată. E bine de știut că la acest proiect am lucrat împreună cu STS-ul, iar serverele pe care se stochează lucrările sunt la STS. La ultima pilotare a evaluării digitalizate la Călăraș, în urma contestațiilor, rata de promovare a crescut cu peste 4%.